Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vreau să vă anunț, adică acum vreau să vă anunț că... Cu cer, vă voi rup tata Moldova și mă duc în toi. Taci. Vreau să vă anunț că o să fiu live peste câteva minute la ora 7 fără 10. Ce? Numai ceva să zic. E afară, un copil Stai, că zici după. înceacă de 7 kg de blană și cu zăpadă pe el. Gata. Și mere cu bițică. Deci o să fim live peste vreo 10 minute, depinde când vedeți voi. Să te duc la magazin, să te fac înghețată. Da, ce dată, deci la 7 sau la... La 7 o să fim live. O să fim. Așa că ne vedem data viitoare. Pa, pa!